Tu nu mai apuci să mă mă. Ce? Nu mai apuci să mă. Să-o spune în față, că nu mai apuci. Cât mă ține Dumnezeu? Păi tu ghemul tău e gata. Tuțu. Tuța. Unde-i? Uite la magazinul ce mi-a venit. Auzi, băi, tu te duci aici lui bătrâna ta, jur. Păi, Te-ai pe cap eu fără să-mi spui tu. și atunci ce dracu. Doamne, eu că aveam muma. Bă, nu-i copii. E nebună. Păi el cobește, el zice, nu mai apuc. Tu ai zis, bă, întotdeauna, nu mai pot. Gata, nu ce cu mine. Mă sutesc, mă duc la dracu. Mai de capul. Cuța. Uite și eu, când nu am bani, și eu mă duc. Doamne, mă duc până la mare, găsesc eu ceva pe acolo. Un par de minune, alea găsesc. Cuine. Ce mamă, ce pără